deschid în reacție. S-ar putea să fie de la tope, la microfon. 6. Vocea lui Ioje, dă-mi-o și mie un microfon puțin mai. Fii atent. 1, 2, 1, 2. Mai bine, mai bine. Fusul. Dă-l auditorul ăsta. Fusul. Hai cu tobele să vedem. Fără moarte, i-am secundat ce mă țin, fără moarte și pe mine. Ziua dorul mă omoară greu ca pietrele de mare, iar noaptea mă învie cu flori mari de insomnie. Hai de calul să ajung unde am fost odată foc, să beau apă de băut, unde mai cam răspund. Mai vreo 3 zile să mă duc și apoi voi veni la tine, frate, înapoi. Dorul mine taie lemne și mereu îmi face semne să urc iarăși la privoare și să-i bag în geam cu floare.